Hai să vedem despre programul Phoenix. Ce este programul Phoenix și cui se adresează? Este vorba despre femeia puternică și de succes, care simte nevoia unei transformări. Iar transformarea pe care eu o propun este transformarea în femeia Phoenix. Și acum aș vrea să vorbesc un pic despre această femeie puternică și de succes, femeia modernă, pe care dacă nu o recunoști din descrierea mea, eu am să-ți recunosc cinstit că sunt eu. Eu am fost femeia puternică și de succes, femeia modernă, care la un moment dat am avut nevoie să mă transform în femeia Phoenix. Deci acest program urmărește transformarea mea și sunt convinsă că ceea ce ai să auzi în această descriere te va face curioasă să vezi cum ai putea și tu să faci transformarea ta. Pentru că femeia modernă, femeia puternică și de succes, spre deosebire de femeile din trecut, de alte generații de femei, are anumite particularități. Noi am avut șansa să fim femei educate, să fim femei care am mers la facultate, care am făcut masterate, poate am făcut mai mult de o facultate. Am avut șansa să lucrăm în medii elevate, să fim în competiție cu bărbații, să demonstrăm că putem chiar mai mult decât ei. Femeia modernă, femeia puternică și de succes, a câștigat bani. De multe ori am câștigat mai mulți bani decât au câștigat părinții noștri. Poate am câștigat mai mulți bani decât bărbatul nostru. Și atunci toate aceste lucruri ne-au determinat să schimbăm anumite comportamente față de femeile din trecut. E bine, pentru că această femeie modernă și puternică și de succes are acces la foarte multe avantaje, are acces la o viață bună, la bunăstare, la haine scumpe, la locuințe frumoase, poate are o mașină deosebită, poate se plimbă, călătorește, își permite să facă lucrurile acestea și sigur că suntem poate prima sau a doua generație de femei care putem să facem aceste lucruri noi singure, fără ajutorul unui bărbat. Însă toate acestea vin și cu un cost. Și acum hai să vedem care este costul, cum l-am simțit și eu pe pielea mea și cum e posibil să-l simți chiar și tu pe pielea ta. Costul este că noi accelerăm foarte mult pe un motor care nu e al nostru, motorul de masculinitate. Dacă e să ne gândim la femeile din trecut care erau îndrumate către pensiun, unde învățau să cânte la pian, unde croșetau, făceau diverse lucruri feminine, noi, generația noastră de femei, am fost încurajate să mergem la olimpiadă, să facem acțiuni sportive, să facem lucruri pe care înainte le făceau doar bărbații. Iar toate aceste lucruri pentru noi femeile sunt obositoare. La un moment dat putem să simțim că e prea mult. Cum se simte la mine în cabinet acest lucru, cum am simțit-o și eu și cum văd mai departe la persoanele care divorțează, pentru că știi prea bine, așa a început activitatea mea cu grupuri de suport după divorț, am văzut femeia care divorțează, care la 38-45 de ani vine în cabinet și este foarte obosită. Nu mai simte plăcere, nu mai are bucurie alături de soțul ei. Poate că acolo s-a produs o criză, poate au divorțat din cauza că nu au mai avut energie să aducă în relație. Iar toate aceste lucruri se întâmplă tocmai din cauza faptului că această femeie modernă, puternică și de succes, merge foarte mult pe un motor de masculinitate și a uitat să folosească alte aturi pe care acum noi în programul Phoenix le vom scoate la iveală. Deci programul Phoenix este practic despre transformarea noastră, despre felul în care putem să aducem aturi de ale noastre pe care cumva am uitat să le folosim.